Bună ziua și bine v-am găsit la o nouă analiză Morevo. Astăzi vom analiza acțiunea companiei românești Banca Transilvania. Acțiune listată la Bursa de Valori București în categoria Premium, segmentul principal sub simbolul TLV. Am decis să analizez această acțiune în urma unui mesaj pe care l-am primit în privat. Banca Transilvania se află momentan în ultima fază a construcției unui running flat, ABC cu albastru, în valul C. Am avut valul A în perioada crizei din 2008-2009 în zigzag, pe urmă valul B, un val de tip flat cu valul C alungit, ce a durat peste 11 ani. Iar acum suntem în valul A de grad inferior flatului, un impuls. Mă aștept ca prețul să facă o mică consolidare, însă nu mai mult de 61,8% din valul A, adică nu mai mult de 2,204, după care prețul să coboare sub nivelul de 1,54 cel puțin. Acum eu am stabilit ca limite în cazul în care valul C cu albastru al flatului va fi scurt. Limita cuprinsă între 1,54 și 1,323. Iar ca perioadă de finalizare undeva în jurul datei de 14 octombrie 2019. Însă dacă valul C al flatului va fi mai lung, va trebui să invalideze acest 0,79 RON per acțiune, ceea ce reprezintă un nivel extrem și probabil de neconceput pentru mulți dintre dumneavoastră. Iar dacă se va întâmpla acest lucru, coborârea va dura până în 2020 cel puțin. Dacă invalidează totuși acest nivel de 0,79 RON, întreaga structură la nivel macro se schimbă. Acest val 1 verde fluorescent devine val A, valul 2 val B și așa mai departe. Fiindcă valul 2, într-un impuls, nu are voie să se tragă mai mult de 61,8% din valul 1. Dacă acest lucru se va întâmpla, pe lângă faptul că prețul poate coborî oriunde sub 0,79 RON per acțiune, chiar și sub nivelul înregistrat în perioada crizei, sub 0,23 de RON, mă tem că posibilitatea dezvoltării pentru următoarea decadă cel puțin va fi afectată radical. Din impuls, structura se transformă în corecție cu implicațiile și limitările de rigoare. Acum poate vă întrebați dacă mai sunt scenarii alternative pentru a mai spera la ceva pozitiv în acest moment. Am luat în considerare un potențial WXYZ în loc de acest flat. La A am fi avut W, aici X, Y și acum un al doilea X. Însă felul cum a pornit acest val, acest impuls, nu pare să semene câtuși de puțin cu felul cum am început acest presupus X în cadrul acelui pattern. Și pare foarte puțin probabil ca această mișcare să consume un timp relativ asemănător, iar ca structură să mai semene cu această structură. Însă și dacă ar fi fost acel scenariu, tot ar fi implicat scăderi de preț sub nivelul de 1,79. Cam atât pentru astăzi. Dacă v-a plăcut această analiză, dați like acestui clip. Iarăși, dacă aceste analize vă ajută să vă îmbunătățiți tranzacționarea, dați share acestui video și subscribe canalului. Vă urez în continuare sărbători fericite și mult succes!